cum era. Cum am adus-o noi, prin lumânările care se aveau, prin fumul care se făcea, prin praful care se depunea, nu se vedea nimic. Nici bolta, nici pictura, vitraliile foarte șterți. Și iată că Bunul Dumnezeu ne-a ajutat să ne gândim, după 2009, după ce am restaurat la Sfântul Altar, să cerem o subvenție statului francez, să cerem o subvenție statului român. Statul francez a răspuns în 3 luni de zile că ne acordă o subvenție de 40%, adică 250.000 de euro. Statul român, mogulii aceia, nici astăzi nu ne-au răspuns. Să le fie rușine. Nu se făcea nimic numai cu școlul francez. Credincioșii acestei catedrale, unde duminica nu mai este loc, nu se poate intra. La Sfântul Liturghie noi slujim iarnă-vară cu ușile deschise, cum le vedeți acum. Pe trotuar sunt oameni care se roagă. Au răspuns chemării noastre și am ajuns să punem deoparte 150.000 de euro, după aceea 180.000 de euro, 190.000 de euro la bancă și tot nu ne ajunge. Și am fost obligați, pentru că din partea rușinaților de conducători, ei nu știu că voi, eu nu i-am ales pe ăștia. Dar, bine, noi i-am ales. Poporul este suveran. Poporul este suveran. Poporul votează. Nu se pune singur pe scaunul lor. Își iau singuri doctorate plagiate. A trebuit ca să facem un împrumut la bancă de 200.000 de euro. Banca care e acolo în față. Directoarea băncii se uită zilnic la mozaicul donat în 1926 de doamna Alexandra Atanasiu. Și ne-au ajutat în felul acesta. Riscam să pierdem subvenția franceză și am început restaurarea, care am început-o luna octombrie 2012. În biserică erau 9 etaje, un planșeu deasupra acolo, nu se vedea nimic cum se lucrează, totul era închis. Și iată că ajungem astăzi să mulțumim lui Dumnezeu pentru binecuvântarea și dragostea care a avut-o asupra și revărsat-o asupra noastră, nouă, noi cei care am crezut și nu ne-am îndoit că vom termina această restaurare. Deci, frați din Italia, împreună cu Părintele Vasile Timiș, bine ați venit în catedrala Mitropoliei noastre din Europa Occidentală, a cărui întâi stătător este Mitropolitul Iosif. Vă mulțumim că n-ați făcut ca alți pelerini care vin din România, vizitatori, să duc să viziteze Louvre, să duc să viziteze Notre-Dame, foarte frumos. Dar trec pe lângă Sfântul Iulian Săracul, cea mai veche biserică a Parisului, habar n-au. Pleacă de acasă nepregătiți. Nu poți să vizitezi Parisul în 3 zile, într-o săptămână. Dar faci 2-3 obiective foarte importante. Habar n-au că în acest cartier latin al orașului luminilor, în
între Notre-Dame, Sorbona și Collège de France și Iulian Săracul este catedrala mitropolitană ortodoxă română din Paris. Și am întâlnit foarte mulți în România și am spus, băi, omule, dacă n-ai trecut la biserica istorică a neamului românesc, să pui o rugăciune lui Dumnezeu, n-ai văzut nimic. Ai venit degeaba, te-ai întors gol, sufletește la Românica ta. Bine ați venit la Paris! Bine v-am găsit. Este părinte. Parisul nu este Torino și ca Paris nu mai este altă capitală. E una singură. Vă rugăm ca întorcându-vă acasă, la casele noastre, să povestiți și să puneți în rugăciunile voastre, Doamne, ție-ți mulțumim pentru tot binele care l-ai vărsat asupra bisericii tale, Catedralei Mitropolitane din Paris. Facem parastas, m-am vorbit cam mult chiar, dar de 3 săptămâni n-am vorbit, 3 duminici am lipsit. Așa că mâine mai continui, dar facem o parastas și pomire pentru a avem un stâlp al acestei biserici catedrale, consilierul Petru Indrieș. Oameni ca acest frate român cetățean, Iancu Perifan, 90 de ani, 65 de ani refugiat politic. Stâlp al acestei biserici. Dumnezeu să vă dea sănătate. Amin. Dar vreți să stați puțin așa mai încopate? Totdeauna vă băgați în față. Veniți ultima și vă băgați în față întotdeauna. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia. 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 Aleluia.